Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Care Asta Fa 2013. Astăzi urmează un meci legendar, chiar sper să fie unul legendar, cu United, Diavolii Roșii, marii noștri rivali care au câștigat sezonul trecut campionatul și ne-au bătut cu 6-1 în final, dar și noi i-am bătut cu 5-0 odată. Au fost meciuri foarte încinse între noi doi, Swansea și United. A fost și în FA Cup, ne-au eliminat cu foarte mult bulan la penaltiuri. Însă astăzi sper să schimbăm istoria și să scoatem din Champions League pe United. După această dublă manșă, sper să fim noi în semifinale și United să fie distruși și umiliți de noi. Chiar ar fi foarte frumos să se întâmple asta. Însă nu va fi deloc ușor. Din nou bag aproape cea mai bună echipă posibilă. Nu pot numi echipă bună când are pe Graham obezul în atac, dar totuși este o echipă destul de bună. Și de asemenea Huddleston, autorul golului foarte greu cu Milan, este pe bar astăzi. Sau de fapt nici pe bar, că e accidentat. Însă să sperăm că cu United astăzi vom juca un meci mare și vom câștiga. Deja nu mai pot aștepta, haideți să trecem la meci. Vedem echipa cea de la United, sper să fie cu portarul în atac, dacă ar fi cu portarul în atac ar fi foarte bine. Lindegaard în poartă, bine că nu e De Gea, pentru că De Gea era o bestie. Evans, Mascherano, Jones, Evra, Nani, Cleverly, Fletcher, Young, Rooney și Welbeck. Îmi place de Welbeck, mă bur că nu e Van Persie în atac, Van Persie pe bară. Și de asemenea mă bucur că Fletcher și Cleverly, amândoi că sunt în teren și nu este Kagawa sau doar Kagawa. În fine, să începem meciul. Cu siguranță acest meci va decide foarte mult dacă acest sezon este unul reușit sau nereușit. Dacă batem United, atunci am avut un sezon bun. Dacă nu, cel puțin în Champions League vom avea un sezon prost. Meciul începe și noi avem lovitura de stat, Graham către Dyer. După cum spuneam, cel mai important meci al echipei Swansea probabil din istorie. Santon, 1-1 cu Nani, trece bine Santon. Santon are spațiu, Santon centrează careu, Graham e acolo, Graham! Doamne, futus prostul, măti Graham. Graham, ia o pauză de la fotbal și mori dracu, atâta că m-a săturat de tine prostul vieții. Ce ocazie lui Graham, incredibil. Prima fază, Graham cu poarta goală aproape, dă peste. Bravo Graham, tu chiar vrei să faci acțiune în Siberia aparent. Raulage are spațiu, urcă foarte bine. Raulage, Raulage, shoot! Nu, dacă respingeam fază Lindegaard, poate Graham nu mai arăta cu poarta goală. Însă încă o ocazie, am început furibund meciul la United acasă. Două ocazii mari, Manga respinge foarte bine. Încă șoate contra-atac, Pablo Hernandez către Raulage. Prea bine Raulage, urcă acolo foarte bine Graham. Către el, Genigia, Graham, prea bine. Centează careu, blochează Jones acolo, că căpăsâna proastă. Ocazie mare. Avem încă un corner, până acum primele 8 minute am dominat. Extraordinar United-ul. Să sperăm că va fi așa până la final. Centează Pablo Hernandez, centrează bine. E acolo Chico, Chico, bară. Ce ocazie are Swansea. Bara lui Chico, salvează partea lui Lindegaard. Ocazie extraordinară, nu pot să cred. Încă ocazie foarte mare. United este căcată de noi până acum. Scapă acolo Young, vine Santon din spate, cam târziu, Young are viteză, trece acolo de Santon, foarte bine, centrează bine, foarte bine Taylor, bună intervenție. Acum, șase de contra-atac de Guzman, 1-1 cu Fletcher, în centru de Graham, urcă bine Dyer acolo și primește aici. Haide Dyer, urcă Dyer, băi Graham, poți să ieși tu o pasă, ca lumea să te ia toți dracii și mori astăzi. Acum Manga, Manga se întoarce bine, către Chucky, Chucky către Graham, din nou Graham 1-1 cu Evra. Urcă acolo bine, Dyer și primește mingea, Dyer 1-1 cu Evra și el. Evra e peste tot aparent. Dyer trece foarte bine, are spațiu Dyer, intră careu. Din nou Dyer, genial până acum. Dyer pierde mingea între doi adversari. Șase de contra-atac, să avem grijă, mare grijă la contra-atacul acesta. Young, Manga, Taylor, distruge-l complet, distruge-l complet pe Young. Să-l ia toți dracii astăzi, m-a sturat de el. Acum Welbeck din nou către Young, Young contra Manga, Manga nu distruge complet. Centează bine și Nani peste poartă. Bună ocazia celor de United. Însă, este 0-0 și noi până acum am avut două ocazii foarte, foarte mari. Din nou la mingea la Dyer, în centru Graham, urcă acolo bine Dyer, dar e foarte greu pentru el cu Nani. Din nou Dyer, ce fază face Dyer, din nou viteză foarte mare, țigară Mirtic la balon. Centrează bine, vedem, vine acolo Graham, Pablo Hernandez sau Raulage, doamne ce ratare, încă o ratare foarte mare. Din păcate scorul rămâne 0-0, dar până acum, aceste prime 20 de minute au fost dominate foarte, foarte clar de noi. Să sperăm că va rămâne așa până la final, Manga ca de obicei.
distruge totul la cap și distruge orice adversar, bineînțeles. Îi omoară practic și chiar îi omoară. Rowlesh cade de un singur. Taylor acum câteva minute. Aceea bun jucător din soarele lumii. Către Chucky, Chucky către De Guzman. Până acum v-am spus, am dominat, meritam să avem 1-0 până acum. Pentru că am avut foarte multe ocazii, dar din păcate nu avem 1-0. Dar Manga greșește foarte prost pasa aia, futu-s prostul. Nu, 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 Rooney către Nani, Chico s-a întoarce în teren. Scapă acolo Rooney, prea bine, Rooney, un lucru de hea. Shoot Rooney, nu, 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 nu. După ce cam dominat prima repriză, sau prima parte a primei reprize, iată că Rooney scapă pe contraatac după idioțenia lui Manga. Șutează la colțul scurt și De Gea încasează acest gol. Cred că a fost plătit de cea de United. În fine, n-avea cu ce să scoată, nu uită să mă iau de el. Ocazie mare pentru noi și ratare. Și United la primul șut pe poartă aproape înscriu. Păcat, dar așa e fotbalul. Trebuie să ne trezim și să revenim repede în atac și să înscriem goluri, bineînțeles. Dar la unul cu Evra, Dyer. Dyer către Chucky. Prea bine Chucky, foarte frumos. Chucky către Dyer din nou. Sau nu către Dyer, pentru că îl urăște pe Dyer. Și respinge acolo din careu, din nou Rooney s-a retras foarte mult pentru a lua mingea aceea. Nani în spate către Evans. Dau multe pase cele United. Cu siguranță le convine un 1-0. 1-0 acasă cu noi. Este un resultat foarte bun pentru ei. Recuperează Taylor foarte bine. Acum Manga, pase foarte bună. Pablo Nasca, jucătorii sau lumii. Către Graham, Graham către Rowlesh. Urcă acolo Dyer, dar nu către merge mingea. Pablo Hernandez către Graham. Are spațiu Graham. Graham trece bine. Graham, gol! Gol, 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 gol. Graham! Fază extraordinară a lui Graham, care pentru prima oară în istorie face o fază genială. Bravo Graham pentru asta astăzi, sau cel puțin în următoarele 10 secunde. Nu mai au de tine. Foarte frumoasă faza. Graham a trecut de unul singur de acel jucător, de Cleverly, cred. Și iată, este 1-1 și revenim în atac. Mai trebuie să scriem goluri, cel puțin 5, ca să-i umilim complet. Centrează bine Manga, foarte frumos, a câștigat cap. Și se contraatac. Palance către Graham. Graham din nou prea bine către Rowlesh. Rowlesh către De Guzman. Foarte mult alergat De Guzman până acum, foarte muncitor. Bine De Guzman către Graham. Graham, te ce goată? Graham are spațiu. Graham blocat. Dyer, dă-te dracu din fața mingii. Dyer, Graham. Dyer, șut blocat. Graham! Șut! Ce ocazie! Ce ocazie avem la United la poartă. Vedem șuturile 2-8. Am dominat clar și merita să avem 2-1 cel puțin acum. Însă multe ocazii am avut. Și Lindegaard a apărat și el bine, dar nu a fel de bine cum a fi apărat De Gea. De Guzman cu o trecere foarte bună. De Guzman merge către Dyer. 1-1 cu Evra. Dyer trece bine către De Guzman. De Guzman însă de panică. Cei de la United degajează în aut. Le este frică, se vede clar, se simte în sângele lor, în penisul lor se simte asta. Le este frică de noi, îi distruge pe diavolii roșii. Din nou Dyer, din nou De Guzman. De Guzman, intră în careu, De Guzman. Pase, dă pase De Guzman, te dau afară căcatule cucciști. Pablo Hernandez se contraatac cleverly. Se contraatac foarte important, este offside, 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 tu moare, tu moare, offside. Da, offside, bravo. Foarte inteligent acel arbitru. Un offside foarte clar. Din nou, 42, revenim în atac, ca până acum în tot meciul acesta. Pablo Hernandez, Graham, 1-1 cu Jones. Graham, Graham, nu trece, băi Graham. Nu pot să mă de tine, dar totuși, că ai dat golul acela frumos. Dar te-aș fi înjurat ca de obicei. Câștigă bine acolo, la cap. Fază bună, fază bună, scapă Dyer. Dyer, prea bine, Dyer, apără Lindegaard. Ce ocazie, nu pot să cred, ce ocazie avem încă o dată. Va centra Pablo Hernandez. Poate primul nostru gol din corner, din istoria echipei. Vedem, Pablo centrează bine. Către Manga, Manga, apără, Manga din nou, gol, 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 distrugătorul de ficați, Manga, 2-1, extraordinară fața lui Manga, de două ori a bătut cei din jurul lui ca să câștige la cap și a câștigat, prima oară i-a făcut un pumn lui Rooney, Rooney a căzut la pământ și a apărat Lindegaard, a doua oară a făcut o piruetă care a lovit cu pumnii toți jucătorii din jurul lui, a dat cu capul iarăși și a înscris, 2-1, suntem în avantaj, perfect, exact cum trebuia să fie. Acum, Dyer și contraatac, Dyer către Graham. Se fulia arbitru tumoristic ca să încheie coșmarul pentru United, dar încă nu s-a încheiat coșmarul. Abia s-a încheiat prima repriză. Mai avem mult de luptat, Swansea e foarte fericită, toată lumea e fericită. Am jucat perfect aproape astăzi, vedem posesie, i-am distrus. Pur și simplu United-ul a fost anihilat complet de noi. Să sperăm că această doua repriză va face ceva goluri pentru noi. Și poate cu 3-4-1, exact cum merităm. Cleverly, Cleverly la balon. Avansează bine, avansează foarte bine chiar Nani acum, nu am făcut nicio schimbare. Pentru că toți jucătorii au jucat perfect până acum. Până și Graham centrează bine, să Manga distruge în coată, foarte bine Manga. Și este contraatac.
Paul Hernandez către Chucky. Chucky către Graham. Graham trece bine sau nu? Bă, Graham, vrei să mori astăzi? Deși iată un gol, tot mori astăzi degeaba, dacă joci prost așa pe la final. Cleverly cu călcâiul către Welbeck. Welbeck are spațiu. Foarte bine fuge Taylor cu omul. Și așa, bravo de Hea, că te mureai dacă nu făceai nimic bine la faza aia. Vedem pasele, 100% pasele lui Paul Hernandez, un zeu și un geniu tactic extraordinar. Rulege, pasă foarte frumos către Pablo. Ce bun jucător sau lui? Pablo, prea bine. Pablo se întoarce foarte bine. Pablo, Pablo de unul singur, n-ar ce să facă acolo. Evans îl depășește ușor. Welbeck acum, Welbeck a fost periculos până acum. Rooney, cel mai periculos om al United. Young către Welbeck. Manga distruge completă. Manga distruge el. Bine, bine, extraordinar. Manga da și gol. Manga extraordinară în apărare. Manga este Manga. Manga, Manga, zeul zeilor. Centează bine și Jones, Chucky respinge. Ce se contraatac? De Guzman urcă, urcă de Vesada. Urcă de Guzman, urcă! Urcă de Guzman, urcă! Către de Guzman mori asta, staticule. Futu-s prostul mătii de Guzman. Nu stai tu și tu pase ca lumea normală. Nu, tu ești dai cu călcâiele. Dar respinge Manga, după care distruge pe Welbeck. Sau Welbeck îl distruge pe el, ce surpriză. Acum Rooney centrează bine. Young! De Hea câștigă foarte bine. Nu, de fapt, de Hea apără. În fine. Până acum, așa doar o repriză. Au fost un atac United-ul, n-au cad dominat din păcate, dar să sperăm că vom scăpa pe contraatac și vom scrie un gol letal care va distruge Manga din nou, că vorbeam de distrugere. Manga a apărut la balon și scoate mingea în corner. Trebuie să ne apărăm ca lumea și 2-2 este un rezultat foarte bun pentru noi. Este clever, îi spune, bă, ce trebuie acum, Manga ăsta mă distruge, mă călca pe cap, mi-a făcut un fund, a rămas cu 5 dinți, dar nu știu ce se întâmplă cu mine, mă, nu prea le am cu jocul. Intră Zani de Ana Zide, what the fuck, ce nume? Cream că va intra Kagawa, dar din fericire n-a intrat. Centrează bine, Jones ratează și el. Un meci foarte spectaculos, s-a jucat pe contre și asta a adus o calitate în joc foarte mare. Poate cel mai spectaculos joc de până acum în Champions League. Rulege, Rulege, 1-1 cu Evans. Rulege, trece extraordinar, cursă foarte bună. Rulege are spațiu, Rulege de unul singur. Evans îl prinde, dar Rulege. Doamne, de ce dai după avioane, Rulege? Iată, prinde mingea Dyer. A atras o avioane, dar Rulege a crezut că va dobori un avion și acela va cădea pe teren și va omori pe Manga, care urăște Rulege pentru că a făcut sexul maică sa Manga. Dar din păcate asta a făcut. În fine, acum Santon la balon, are spațiu, Santon, viteză foarte bună, Santon! Oh, shoot pe centru, păcat Santon, dacă nu știu să ieși tu mai ca lumea, putea fi 3-1. Încă un gol în groapă United cu siguranță. Dacă batem cu 3-1 acasă la ei, atunci suntem mai parte calificați în retur. Dar va fi foarte greu. Dar până acum am jucat exact cum a trebuit. Foarte bine a respectat planul tactic, foarte bine au jucat jucătorii mei și de asta iubesc. Acum, aproape să recuperezi acolo Graham. Pasă foarte bună printre către Nandize. Cetează bine și Santon, extraordinar, Chucky, firea al dracu. Dar scăpăți vasul ăsta, ce se contraatac. Acum, șansa noastră, Graham, Graham, prea cam prost, dar nu contează. Către, pardon, ce am jucător în lumii. Pentru că acolo bine și Rulege, mingea către el va merge. Nu este offside, nu este offside dacă moare arbitru, dacă de offside. Fută-ți arbitru, mă, vrei să mor, mă, astăzi? Vrei să vină preotul atent să te omoare? A fost, deci liniile astea spun că e offside. Totuși liniile astea min mereu. Deci n-a fost offside. 71. Acest meci în a doua repriză a fost mai plictisitor pentru că United a atacat mai mult și ei nu știu să atace ca lumea la fel ca și noi. În fine, Ananize. Bă, ce nume ciudat are ăsta, n-am auzit de el. Fletcher către Van Persie, Ananize! Ce torpilă! Pe lângă poartă. Am scăpat și de faza asta, foarte mult noroc și la faza asta de fericire. Dar nu-i nimic, rămânem în atac sau rămânem pe contraatac. Dar foarte bine de Guzman acolo, aproape de recuperare. Cam au recuperat posesia cei de la United la această repriză. A avut-o mai mare. Centrează bine, din nou, nu! Jucătorul care a spus că nu știu cine este, se răzbună pe mine și îmi scrie un gol. Da, merita golul ăsta până la urmă. În a doua repriză, Swansea s-a cam stins și United-ul a avut multe ocazii. Să văd posesia, e foarte important, dar cred că ne-au cam egalat deja. Am rămas cu 53 la 47. Dar e clar, în a doua repriză United s-a trezit. Cu siguranță, Sir Alex Ferguson le-a spus jucătorilor că se pișe pe ei dacă nu ne bat. Și de asta au jucat mai bine. În fine, este 2-2. Și dacă mai scriem un gol, atunci ar fi perfect, însă cu siguranță va fi foarte greu. Se pare că United se avântă în atac. Mai vor un gol care să aibă avantajul. Să avem mai grijă, Manga, nu, Manga, nu, ești beat, ai băut la vestiare de fericire când ai dat primul tău gol. Scapă Van Persie, pe lângă poartă, ce ocazie lui Van Persie. A, era și offside. Iese și ăsta, spune, hai bă că putem, hai bă, coaie proste că putem, putem, putem. Așa spune ăsta, nu spun eu. Ridică mâna, spune, uite așa de mare am penisul.
Acum merge cu spatele ca să-l viole cineva. Dar în fericire nu l-a violat nimeni. Ida și Agao. What the fuck? Băi nebu, băi calmați-vă mă dracu mă. Stai, deci doar i-am văzut aia că s-au luat aia în braț, s-au violat singuri acolo. Iată-i, iată-i pe violatorii. Stai mă, cum pot să mă gândesc să violau aia? A, aici, aici se violau. De ce vreți să violați mă băieți? De ce vreți să vă violați? Nu înțeleg. De ce faci așa ceva? Iată, uite, făcea o felație, bineînțeles. Classic United. Echipa de retarzi. Deci le-am spus jucătorilor meu, uite, acum îi pupă picioarele, dar de fiecare dată când dau, face o chestie diferită, văd. A, nu, aici este felația. Da, v-am spus, așa este United echipa asta, acum era doi într-un om, era un fel de Goro, Difa 13, acei doi jucători. În fine, să trecem să aceste momente de groază, în care preotul a distrus cei doi jucători și să revenim la meci. Încă un atac pentru noi, încă o șase de gol, încă o șase de super gol, încă o șase ca Dyer să fie zeul zeilor. Dyer către De Guzman, De Guzman către Graham, Graham către Dyer, are spațiu Dyer, Dyer apără Lindegaard, ce paradă extraordinară, Lindegaard a apărat superb, va centra din nou Pablo Hernández, către Manga, Manga te rog, încă o minune vreau, încă o minune, încă un gol din corner Manga, să fii tu zeul zilor astăzi, centrează bine, e acolo Chico, Chico, peste poartă, păcat Chico, păcat că nu era Manga în locul tău, pentru că Manga iar ar fi bătut pe cineva și ar fi câștigat la cap. Turul din United cu Swansea aproape de final, 2-2 este scorul, un scor normal care sper să încheie 2-2 pentru că vă porni ca favoriți de tur, deși pare că nu vă porni, 2-2 un scor bun. Graham scapă acolo Pablo Hernández, primește aici Pablo, viteza lui Pablo este incredibilă, dar păcat, păcat, Pablo, se dă fault. Futu-s tu moarea mătii de arbitru, se pare că Webb este astăzi arbitrul pentru că se vede clar că ajută United-ul ca de obicei. Scap acolo, Van Persie, te rog, Chucky, omoară-l pe Van Persie. Van Persie întoarce bine, centrează bine, apără De Gea, extraordinară parada. O paradă cât un gol pentru De Gea. Și se încheie meciul oare, dar se încheie meciul, turul din United. Swansea se termină 2-2, degea face un blowjob lui De Guzman. Ca de obicei, asta face mereu De Gea. Însă un meci extraordinar a fost astăzi, multe ocazii, foarte spectaculos. Două goluri de fiecare parte și returul cu siguranță se joacă, n-are cum să nu se joace, deși noi pornim ca favoriți pentru că la 0-0 suntem calificați. United-ul vor veni acolo să ne atace și se vede clar că United nu este Milan. United este peste Milan și probabil peste orice pe care am jucat vreodată până acum. Chiar și peste Newcastle care ne-au distrus cu 3-0, sunt peste United-ul și returul va fi foarte greu. În fine, vedem un meciul de la noi a fost Pablo Hernández 8.4, dar a avut 6.9, este un mesaj pentru Manuel Graham, care va viola astăzi. Young 7.7, din nou, logica FIFA, cu 7.7, Young este un meciului, iar Pablo Hernández a avut 8.4, dar în fine. Dăm advance, să vedem. Champions League, result and fixtures. Real Madrid a pierdut cu Barcelona acasă, iată, Barcelona pare favorită. Bayern a distrus și a demolat Moscova, nicio surpriză aici. Și Marseille a bătut cu 3-1 pe Celtic, nici aici aproape nicio surpriză. E clar, noi și United suntem cam singurele indecise, pentru că în rest probabil Barcelona se va califica, probabil Bayern se va califica, de fapt mai mult ca sigur Bayern se va califica și probabil Marseille se va califica. Însă noi și United nu este decis nimic. Sper să ne calificăm noi totuși, pentru că suntem Swansea și suntem zeii zeilor. Și cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos, nu uitați să dați un like. Înseamnă foarte mult pentru mine și să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă. Iar până data viitoare, vă urez tuturor o zi bună.